Voi să spuneți frumosul și țărâna. Doamne, atât pământ ai pus în noi, să astupe o groapă urșită. Dar îngroparea noastră, într-o atât de goi, arată trupul de țărână fără de nicio valoare. Dar stați, nu vă grăbiți judecătorilor să măsurați cuiva vreo groapă, nici faceți încă loc aplauzelor, dar nici nu ocăriți pe cel ce se îngroapă. Căci ceea ce vă scapă judecății, vă și scade. Luând doar cofa de pământ în mână, cum ați vedea frumosul, ce tainic în cascade, să arată doar privirii spălate de țărână. Create-ai, Doamne, toate spre vedere, cu rădăcina în iubirea dintr-o tine, dar ochii ce se pleacă în lumii efemere, nu văd nemărginirea rațiunilor divine. Ce veșnic armonioase există prin iubire, iarăși iubirea în sine ne suferind hotar, ieșita în afară și oglindindu-se în mărmirire, iubirea e frumosul jertfit pe ale altar. Dar numai libertatea ce spune da mereu, chemării ascunse în sufletul țărânii mele, șoptită cu iubire de veșnicul arhiereu, zdrobește lansurile atârnării cele grele, ce-mi lănțuie amarnic ușa inimii din duc. Numai așa, trăindu-mi libertatea, călcând cu dar pe numul vorâcât năduf, intravă-i pe acea ușă ce încuie eternitatea. Și de acolo vedeam cu adevărat frumosul, ascuns în toate, în toți și pretutinde, căci veșnică iubirea, veșnic și locașul și ochii fără tine sunt veșnici de asemenea. O, câtă amăgire crezând că veșnicia nu-i din dreptate și nu-i din adevăr, dar oare cât de groaznică e mândria celui ce spune că după moarte toate pierd. Acești nebuni ce spun urâtului frumos, ce-și pun valoare pe toate și pe toți, nu vor putea nici când cu ochiul lor grețos să vadă veșnicia despătimiților zeloși. Bravo! Mulțumesc! Bravo. Mulțumim! Și acum un om, o doamnă,